Adam Trebuie să plec. este un puști obișnuit. Dar când descoperă secretul tatălui său dispărut, acesta îl va conduce spre Bună! aventura vieții lui. Ajutor! Cine ești? Nu știu cum să-ți spun asta, dar sunt tatăl tău. Tatăl meu e Bigfoot? Da. Se putea mai rău de atât? Nu. De la studiourile Enway. Eu voi deveni ca tine? Ai fi avut simptome până acum. Cum ar fi să-mi crească părul peste noapte? Să-mi crească picioarele prin pantofi? Și mai e ceva. Poți vorbi cu animalele. Ce mai faceți, amici? Încântat de cunoștință. Și producătorii filmului Alvin și Veverițele Am plecat pentru că mă vânau. Nu se vor opri până nu obțin ce-și doresc. Nu! Trebuie să-l ajutăm. N-avem nicio șansă dacă nu lucrăm împreună. Sunteți pregătiți? Și naștere. Haideți! Să-ți arate un profesionist cum se face. Oh, nu! E plăcut, nu-i așa? E un sentiment grozav. Bigfoot Junior din 28 iulie 2017 la cinema.